Copii, începe aventura! Gazeta Sporturilor lansează în România o colecție drăgălașă de cărți pentru cei mici. Animăluțele de la fermă. 6 cărți cu povești, jocuri și pagini de colorat împreună cu o mare surpriză. Fiecare volum are o jucărie de pluș cadou. Din 7 noiembrie ai cartea Văcuța Clara. Află ce surpriză îi pregătesc văcuței prietenele ei de la fermă. Joacă-te și învață cu Văcuța Clara. De luni 7 noiembrie ai cartea Văcuța Clara și cadou jucărie de pluș Clara. Numai cu Gazeta Sporturilor. Urmează cartea Cățelușul Rocco.